E fără anomalia apăs în jos? Da. A, ci că monștrii nu sunt anomalii. Nu sunt anomalii ăia? Nu. Păi, și anomaliile... Da. Good luck. Deci monștrii nu sunt. Da, deci, pe și ce Monștrii- sunt anomalii atunci? Astea pe... Sau Astea pe pereți, cred. Ia să vedem. Astea, uite, pisică, familie. Deci ce e aici, mă? Ăsta cu Trei pisica. oameni, o pisică, o inimioară, un câine, un hot dog de la... A, băgați aici. Asta e anomalie. S-a auzit așa, nu? Da, nu știu, sau treci încoa. Treci pe încoa. Deci e anomalie. Presa. Treci pe încoa. Trebuia să-i dai jos, bă. Ia, dacă îi dau eu jos, dă-i jos. Nu cred că era anomalia aia, mă, trec. Da, mă, că oricum Bă, te. ajunge și noi la 9. Hai că am ajuns la 9, da. Tot opiu? Mamă, să Băga moară. Stai, mă, monștri de aici, monștri... Mamă, era Momo ăla. Hai, Momo era. Băi, La ușa asta aici, mă, poate. Deci, mă, dracu, ca în întuneric nu vezi, dar trebuie să aprinzi camera și când aprinzi camera să și apropia, dracu. Da, Când da, îți da. dă jumpscare-ul ăla să ca lumea. Ce dracu? mamă, dar îmi bubuie timpanele, ești nebun? Ce dracu ai la mâini, mă, coai? Eu? Cred că ăsta e anomalie. Ai ceva la mâini. Ce-am? Ai ceva ciudat la mâini, nu știu. Ai... Eu nu pot să Nu văd. știu ce dracu ăsta asta. Cred că-s de la cămașă. Da, mă, n-am găsit nicio anomalie, mergem sus. Păi e cam la fel, ce pula. Ți-am zis eu că Da. nu e. Deci, Bă, tu ai intrat în live? dacă am găsit, deci dacă n-am găsit, mergem jos, gata. Ia uite, mă. Lumina fosforescentă. Hai, mă, că-i dăm așa, prima nu se pune. Prima nu se pune. Mie mi-e frică să mai ies din ăsta, ești nebun? Ia uite, mă. Bă, mai lăsat aici? Ce? Bă, mai lăsat aici? Și panoramă? Că ajung tot la tine, mă. Ce dracu? Bă, cam de L-ai văzut? Nu. Mamă, Uite televizorul, bă, era televizorul ăsta? Nu era. Era, Era ăsta aici? era, da. Păi și că trebuie să găsim, mă. Era. Ia să vedem. Stai cu preșară ăsta la ușă, mâncați, ești gata, uite și preș. Hal de preș. Auzi, mă, pe toate preșurile trebuie să scrie welcome? Nu, uite, pe ăsta scrie... Uite ce... Ăsta are direct față aici, nu? Vezi să nu alunești, frate. A, da. Oh. Oh. N-am văzut, frate, nimic. O să mergem în jos. Aici jos. Da, Stai, mă. ia, creepy chiar. Aia, mă, fața aia de la preș, ești nebun, aia era. Preșul ăla era, ia să vedem, mai e preșul așa? Uite că nu mai e, uite. Nu mai are fața aia pe el. Păi nu, Unde ăsta duci? era, mă. Dalby. Te duci. Nu mai are? Ăsta de aici, nu știi că era o față aici? Da, Aha. nu mai e. Ăsta era aici. Sacul ăla de gunoi nu am băgat de seamă. Sacii ăștia de gunoi Sacii n-am ăștia, băgat de da, seamă. apar, n-am Aragazul ăsta n-am băgat de seamă. Tomberoanele n-am băgat de seamă. Raftul n-am băgat de seamă. Ăsta era? Astea la fel. Astea sunt, da. Mergem în jos. Mergem, hai. Hai, mă, pe bune. Păi nu-l terminăm noi pe ăsta. E Ce greu. dracu, iar 8? Mi-a dat greu. Să-ți gura ta. Vine spre mine, bă. Da, și știu unde ești? Ah. Vine? Da. Du-te la ea, ia vezi ce se întâmplă. Ce? Bă, oricum, monștrii nu sunt anomalii, mă? Da, mă băgam ea așa. Mamă, ce m-a călcat pe mine, ce m-a speriat. Ia să vedem, mă, poate mai e vreo anomalie pe aici.
Ne uităm și pe tavan aici, mă. Ia. Ăsta era aici pe tavan? Ce trecu scrie pe el? Dar nici nu știm dacă era sau nu. Îi dau un sus. Am găsit anomalie. I-am dat, hai în lift. E dat, e dat fără mine. Gata, mă, uite. Ce dracu, că nici nu cred că era aia. Păi ar trebui să se schimbe, mă. Nu mai vedem. Băga mea și... Mamă, sângerezi, fratele meu. Păi tu știi ce am pățit, mâncați și gata, mi-a apărut una în față, Ma. mi s-a zbălit pielea pe mine. Ți-a apărut una în față? Da. Samara Morgan? Băga vine după mine. Dar eu sunt... Nu știu pe unde sunt. Sunt în fața liftului. Cred că mă duc la 6, mâncase și. Nu mai, eu mă duc. Bă, te-am găsit, stai să-ți dau, merge? Nu știu. Mai prins ultima... Bă, tu știi câtă viață mai aveam? Direct, păi am văzut, direct mai aveai un bucățică, o flegmă. Da. Deci o flegmă, nu mai aveai. Vino coace. Nu, îi dau cu jos acum. Hai. Nu se pune, da? Aia nu s-a pus. Da, nu cred. Ar trebui să fim la 7 acum. Dacă o fi la fel. E 7. Nu la fel. Păi ce un gând, dacă rămâi singur, ți se pare aia? Păi cred că da. Vrei să încercăm? Și ăla a fost ultimul bandaj, mă. Bă, ce treacă lângă mine? Băga mea și... Mamă, am văzut-o. Păi și eu când trec cum apropie... Hai că pleacă. Pleacă pe morți. Mamă, ce treacă ăla? Nu, vezi că e după dulap, e după dulap. O văd, drecu. A intrat în perete, gata, a plecat. Bă, cum dracu să faci de eu mor în Păi fiecare... nu mai pot, bă, să-ți dau, ești de mult, nu mai pot să-ți dau de ăla. Nu mai am bandaj de ăla, unde drecu găsesc bandaj, mâncați aici. Zici și mie. Hai, Așa că trebuie... am descoperit că pot să mă ascund, ești de mult, în dulap. Hai, cum ai, mi se scurge viața asta și gata, m-am dus. Bă, Mamă, sau de ceva din dreapta. vine nenorocită aia. Gata, eu m-am dus. Creșterea mătii. Gata, stai că sunt spectator. Unde ești? Nu știu, frate, dar eu mă duc în jos. Ia să vedem. Ajungem la 6? De fapt ajung. Că tu nu mai ești. Nu mai sunt. Dar ce crezi? 6. Sunt Gata? spectator? Sunt spectator, dar nici n-am putut să intru în lift cu tine. E culmea, n-am pomenit așa ceva. Da? Dar tu mă vezi pe mine, nu? Așa ar fi trebuit, eu sunt la 7 încă, că n-am putut să intru în lift. Oh, pare mai lung holul ăsta. Gata, te văd. E mă ceva? Sau? A? Ăla e acolo. Mă băgai și mine. Oricum eu sunt lângă dulapul ăla. Păi și acum de ce nu mai pot, mă, să mă uit în... Ba da, mă, merge. Nu cred că e nimic pe aici. Că am dat și o roată. Astea sunt la fel. Asta e la fel. Nu, mă, îi dau sus, cred, nu? Dă-i sus. Hai, mă, pe bune. Ce Și unde era capul ăla? Capul... În haine. Da. În haine, cred. Ia Băga mea, ești piciorul. Uite un poster de astea pe jos, asta e anomalie, nu? Unde ai văzut, mă, tu? Uite aici, posterul mă. pe jos? Unde, mă? Uite, în dreapta, la 8. În fața la Livu. Uite astea. Direct? Da, nu erau aici, parcă. Am găsit anomalie, ia. I-am dat în sus. Cred că e bine, mă. E bun. Și, noi cred că trebuie să ajungem la parter, nu? Da. În stânga liftului, gen. Știu unde ai murit. Ba da, mă, gata, te văd mort. Deci- Moartă, pardon. La ăsta ce era? Era capul în haine, nu? Care dracu haine? Păi cred că se schimbă, mă, frate. Păi și dacă se schimbă, pe mine de ce m-a lăsat acolo? Nu știu. Că acolo ai murit. La fel, nu știu. În sus, ia. Iar nu poți, bă, să apăs în sus. Ori o fi schema. Îi dau în jos. Asta e anomalia. Sau ce? Nu, îi dau în sus. Că a fost anomalie, ia să vedem.
capă haine sau ceva de genul. Dar nu mi-a apărut nimic, cred că aia era. Unde sunt iar la 8? Și Da, acum uite, am eu- văzut urechile. Da, așa uite, că eu am să merg dispărut jos. acum de aici. Eu nu mai sunt aici acum. Vezi? I-am dat în jos, ești nebun? Că s-auzea ceva ciudat pe fundal. 7. Și acum îi dau 6, ia să vedem. Uite că nu merge. Deci nu merge să-i dau în jos, mă. Uite, iar te văd. Moartă pe jos. Da? S-a deschis o ușă. Mă. Da? Bă, mamă, iese unul cu satârul. Îl văd. Are un sac Îl pe văd cap. și cu o pungă pe cap. Bă, Eu sunt fix. ia-o pe asta. Eu am trecut pe el acum, sunt lângă el aici. Ce să mai, eu am plecat. Am plecat de mult. I-am dat în jos, ia să vedem. La cât eram? La 7. Acum ar trebui să fiu la 6, nu? Așa ar că trebui. Da. E bine? 6. Iar s-aude ceva. S-aude o scurgere. Mamă, ce ai mâncat în gura ta? Mamă, ce m-am căcat pe mine, du-te în pula mea. M-am speriat de pula ta. A, îi răsufla anusul. Am găsit anomalie, mă. Every step you make brings them closer. Ăsta îi răsufla anusul. Direct sus mă duc. Ce ai? Dă în sus să morții, mă. Bă, coaie nu. Dar abia merg să-i dau în sus, ești de mână să mai apăsa ăla. Gata, mă, uite. Vezi? Mhm. Grisul ăla acolo. Da, da. Ia. Sunt la 5. Opa. Cine știe ce dihan e nenorocit? Stai că mă duc eu în față. Eu pot să mă duc în față. E bine că poți să joci și mort. Da, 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 da. Bă, dar nu văd nimic pe aici, sincer. Sigur nu era scar acolo? Bă, nu. Sigur era, pardon, sigur era scar acolo? Eu cred că era. Eu cred că nu era scar acolo. Stai și Îi dau, am găsit anomalie. Mamă, s-a auzit ceva. Da, e clar. Nu mi-a apărut nimic. Cu verde sau cu roșu. Opt. Mamă, m-a dus la o... Deci era scaram. Ia să vă... Da, bă, era... Băgam ea și... Du-te în pula mea. Iar vine muie la pansata. Da? Ia uite. Și lockerul, care e lockerul? Nu știu. Ceva. Iar să... Ce pula mea cu aia? Faraoane. Mă, bă, ăsta vine pe mine, mâncați și gura ta asta, mă... Fugi, bă, fugi, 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 fugi. Da, mi se părea mie ceva ciudat acolo la coșul ăla, la gunoiul ăla aici de mă, zic, eu ce asta mă aici? Mamă, rău, cum am uitat al trecut după mine, mă. Ia uite, Iar vine. mamă. Hai mă, ia prinde. Mamă. E sângereze, auzi. Continuu. Nu știu. Dans. Daphne. Acum te cheamă Gelfi. Ești bărbat. Da, și tu tot femeie ești. Bă, că- A, de să-i dăm înainte, că nu mai are rost să mai Hai, ascultăm. da. Mă. Ia să vedem mă, ce avem aici. Las că e mai bine acum că suntem amândoi, știi ce zic? Da, da. Jos că prima nu se pune. Ai văzut aia acolo? Era o peretieră de aia sau ce dracu era, un spătar acolo jos. Da? Opa, hai că e bine. Da, da, mă, tot aici e. Tot, uite, de ăsta zicea. Eu stau nu mai, știu, mai în gura liftului aici. La, păi să nu cumva să vii. E bun Opa, jocul? opa. Îmi place. De mă, din dreapta de undeva. Din stânga. Nu bă, de aici, de la ușa asta. Fugi, De la băi. ușă. Fugi, băi. Nu e cum să fum, mă. Hai Nu, că cred că acum, s-aude doar așa aici, nebun. hai că acum Și este. acum să mor eu, mâncați-și gura. Am prins frică, Bă. mâncați și gata. Eu mă bag gândul la papu. Da, nu cred că te mai vede. Ia uite, iar a trecut ceva pe aici. Ai văzut? Da, am văzut. Ai dracu în lift. Ai în lift. Păi da, n-auzi bă că monștrii nu sunt anomalii? Păi și până acum când ai găsit monștri?
Păi i-am dat la plesneală. Ah, Ca să scap dracu. da, ce m-am speriat de tine. Ăsta nu era așa, bă. Parcă. Ăsta nu era așa căzut. Era drept. Da, e anomalie 100 la mie, că ăla era drept. Știu că l-am văzut odată și era drept. Deci, fondă Sus. așa, sus. Ia să vedem. N-a apărut nimic. Acum s-a venit... Ba da, uite. Fire... Uite, vezi? Ți-am zis, mă? Ți-am Alarma, zis? da. Ce era acum să bagi unul mâna până liftul ăla să ne tragă de acolo. Îi fiu eu drept cu prost, dar nu sunt prost de el, azi. Ia să vedem. Mă. Iar sună. Bă. Vezi că vine ăla, mâncați-și gata. Vine ăla mă. cu toporul, vine ăla cu toporul. Mâncați-și gura ta. Fugi, mă, vină după mine. Vine după tine, gata. Te-ai făcut în nicuri, era bac la cu ăștia cu pula, nu faci tu, dar mereu. A rămas în lift, frate. Las că stă. Eu să-l trec cu se screm. Hai trec așa, lasă-mă să mă duc, merg jos, mă, ba pula. N-am găsit nicio anomalie. Și îți dau și revive. Gata, frate. Mamă, Vezi să nu mai vor, că nu mai am. acum mor tu, știi, vin eu. Uite, bă, că e bine, drept. Da, mă. Așa, hai să vedem. A, deci monștrii ăia decât sunt făcuți să ne încurce cum ar veni, nu? Da, da. Băga mea și... Era în spatele tău, coai. Și în spatele tău era. Da? Da, era ceva, de, nu știu, distorsionat așa de ieșea din pământ. Samara Morgan. Samara Morgan era să-mi bag. Elodia. Bă, dulapul ăsta era, Mamă, frate, dar- aici? Care du la... Ăsta, mă. Da, drept, era. Era? Ia uite, e ceva aici, ia. Iar... Ce dracu, mă, am apăsat pe ceva. Pe C am apăsat, mă. Ia, interact. Ce dracu este? Uite, mă, am găsit viață. Da? Am găsit viață aici. Da. Găsit bandajul? Mhm. Ăla e sus. Bă, cred că și ăsta are vreun sens. Gen femeia în sus și bărbatul în dreapta și poate la anomalie sunt săgețile alea inversate, știi ce zic? Zici tu? Nu știu, mă gândesc că pe ăsta l-am văzut mereu aici, poate se schimbă el. Eu nu văd nimic. Astea sunt la fel? Bă, ce? Nu e, mă, îi dau în jos, că nu e nicio anomalie. Hai, te în jos. Hai, vin încoa. Hai că imediat am venit, nu? Ăla. Da, mă. Clean hallway. Ce dracu? Dar nici nu-ți dai seama, mă, că sunt prea multe, frate, și n-ai Pe cum... hol, ce dracu, era prea curat pe hol sau cum? Nu știu. Nu am nicio anomalie. Cred că aici, mă, holul ăsta unde toate jegurile astea, cred că ăsta era curat, nu? Gen. Cred că da. Aha. Hai că le învățăm, mă, de ține minte data viitoare. Nu e, mă, nicio anomalie. Stai că vin, Eu stai că n-am vin. văzut nicio anomalie. Care era? Ai dat, ai apăsat? Eu nu dau pe nicio anomalie, eu n-am văzut nicio anomalie. Aha. Deci anomalie, cred că holulețul ăla morții lui ăla de acolo. 7. Așa, ia să vedem. Asta e la fel. Alarma e la fel. Aici e jeg. Aici e jec, da? Aici nu e fața, aici e televizorul. Femeia sus, Scara, bărbatul jos. scrisul ăsta sus aici, Aha. Așa. posterul. Bloody Halloween. Nici o anomalie. Haide la... Și acum să vezi anomalie, fotoliul ăsta de aici. Ia să vedem. Cred că e bine. Cred că e bine, a? E bine. E bine? Ha. Ăsta cu Halloween Party e aici. Astea la fel. Jegul e la locul lui. Ăștia mine aici. Alarma e la fel. Scara de a nebunii. Tomberoane la fel. Astea la fel. Ăsta era aici. Ghiveciul ăsta, mă? Că nici nu mai știu. Da, mă, da. Ghiveciul ăsta de ce din colț? Da, mă, Ăsta, da. mă, de aici. Da, era. Era? Da. Bă, pare curat, că am venit și eu de aici. Pomul ăsta era, mă? Pe masă? Da, era. Era? Aici e jeg. Da, aici e jeg.
Scara Băi, este, ăștia cu sus. săgețile sunt aici, a scris Bă, pe dar ăsta tavan e. Halloween Party era aici, mă? Ăsta? Halloween Party ăsta? Da, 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 Parcă da, nu era da, da, aici. era. Ăla era. Și ăsta Bloody Halloween Și era ăla, aici. și ăla era. Deci nu e nicio anomalie. Nu. Nu e. Bă, camera asta era aici? Da, Era? da. Hai la... Am trecut ce gușa ai. Ce e bine? E blană. Hai mă, că am început să-l învățăm. Da, da, da. Ia să vedem. Dar ce s-a întâmplat de nu mai apar monștri? Nu-mi place ăsta, mă, cu zi. Cu anomalii, să moară viața mea. Păi eu mă iau și după țigara asta de aici, ești nebun? Numărul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunt 8 țigări aici. Cu astea două, 10 țigări și mai e una la ușă. Ia să vedem, mai e și țigara aia la ușă aici, ia. Da, mă, da, e aici. A, o ții minte și pe aia? Da, mă, da. Bă, ușa asta parcă nu era aici, era aici ușa. Da, da, mă, era, era. era. Hai la... Păi nu Next. văd nicio anomalie pe Hai aici. la 4. Cutiile astea 3, Erau, mă? să moară viața mea dacă m-am uitat vreodată în colțul ăsta. Hai că-i dau că parcă coboară ceva aici. 4. Uite, bă, 4. Ia văzut. Bă, ăsta e diferit. E diferit rău. Asta e culoarea diferită. La pereți, în primul rând, nu? Poate e alt etaj, mă, și de-aia. E Păi- de-aia capcană, știi ce zic? E întrebare de-aia capcană, e anomalia asta? Astăzi la fel? Bă, Nu cred că are treabă. care e holul curat? Ăsta era holul ăla curat, mă? Nu. Nu? Dar care? Ăsta, Da, unde aha, ești, ăsta. mă? Ăsta, da. Ia să vedem, mă, sunt tot la fel? Țigările? 3, Da, 6, 20. da, mă, sunt. Da, e acolo. Așa. Ăsta e aici. Iar se aude ceva ciudat. Uite, aici mai e o țigară. E la fel. E la fel, da. Bă, singura chestie mi se pare că e... Că e Al- diferit, ca altă culoare. Da, Și da, ăsta, de jos, la fel. da. Gresia Acum- asta, ce dracu e asta? Acum ce e? Anomalie sau nu e? Eu cred că nu e anomalie. Nu? Ma, Adică ce dracu, că puteam să-i dau direct din lift, a? Ce să-i dau, mă? Nu! A, că-i dau că nu e anomalie. missing. Ia vezi, mă, că nici aia nu era ce ai zis. Da, da, era... Nu era. Da, da, care dracu era? Nu știu cu ai, că eu mai mult. Să vezi, mamă, și e nenorocit, bă, că te dă mai la 8, Mamă. măcar dacă te dădea un nivel, știi ce zic? Da. Băgați-i. Uite, vezi cum e peretele la ăsta, dracu, adică ea... Vorba ta, cred că era capcana aia. Păi da, era capcană. Că n-a zis nimic de peretele, ar fi trebuit să aibă două. Uite, bă, aici nu erau 2 saci sau era un sac? Nu erau 2 saci de gunoi? Nu, era unul. Sau erau 1? Da. Băga mea și vezi că din sacul ăla era. Hai bă, că nu cred că e nicio anomalie nici aici. Nu e mă nici aici, Nu e. nicio anomalie. Ia să vedem asta. E la fel. Hai să-i dăm în jos. Nu știu, cred că ne pregătește ceva oribil. Asta era, mă? Smoke? Da, Asta da, cu da, da. smoke era? Da, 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 erau. Bă, pula în ele de Scrisul pe grafic. tavan, astea pe aici. Asta e așa. Nu e nicio anomalie. Mamă, ce s-a auzit? Nu știu, frate, nu e nicio anomalie. N-am văzut nimic. Haide. Ia uite. Auci. Mă apucă dracii. Hai, măcar putem să ne dăm revive. Docker. Bă, uite mă, e aici altceva pe peretele ăsta desenat. În loc de pisică e o față zâmbitoare, vezi? Gata. Mergem sus. Acum e 7. Ar fi trebuit să fie 9. Ia vezi. Direct. Da, da.
S-a deschis ușa, bă, vine ăla, vine. El vine, mă, muie ăla. Da. Tot ăla e? Ăla cu... Dar nu știu unde vine. Nu știu, eu m-am ascuns în dulap. N-am văzut, bă, nicio anomalie. Hai, vină încoa. Îi dau jos. Uite-l acolo, pe acolo. Uite, mă, ai urcat? Da. Hă, mă, morții! Du-te! Mamă, și cât am apăsat pe butonul ăla. Dă și mie, frate, revive. Bă, da? În ce hal ești? Ești trecut până ăsta, zi, Că mă. văd alb. Deja văd alb, ești de mă. Cred că ajung, era să ajung în rai. Bă, dar chiar am apăsat pe liftul ăla, pe buton, știi? Dar nu mergea, frate, nu se închidea. Bă, al dracu, dar ți-a venit, bă. Dar nu, că eu am intrat și am apăsat. Ai crezut? Bă, frigiderul ăsta era Ah. aici, frate? Nu era frigiderul ăsta, nu? Nu, hai să vezi. Că nu era, nu era. Ia să vezi, frigi, ia. Pula. Ia, cred că acum, a? Aha. Da, direct. Luat de frigi, da. S-am frigider sângerând. Ia Mă. să Vezi că el a Da. mâncat, ești gata? Var. La Să-ți fut. măta, eu am plecat. Eu sunt pe aici. Bă, dacă mă bag în dulap, nu cred că mă mai prinde proastă. Ce trec, mă? Pe unde, mă? Mama a trecut prin fața mea, mâncat să ieși gura ta. Da? Da, cred că vine după tine. Pe și nu plec? Ai găsit ceva? Nu. Nașpa? Nu. N-am văzut nimic suspect, gen. Hai să-i dăm. Hai în lift. Dă-i Haide. în, dă-i în, unde, dracu, în jos. Că n-am găsit nicio anomalie. Hai, dracu, închide-te, să-ți iei rasa. Nu prinde nenorocit. Venea cu mațul pe afară. Pat. Mamă. Oh. Holy fucking shit. Mi-e și Asta e frică direct să... anomalie. Mi-e și frică să iei de mult. Direct anomalie e aici. Mamă, dar urât e, mă, mâncați-și gura ta aici. Mamă, roșu așa. Da. Ăla e la fel. Tu te îngât, Samara Morgan. Ce era? Bă, ăsta era aici, mă, ăsta. Sacul? Da. Dar ce era? Samara Morgan, e ești bun la cap. Dar nu m-am uitat pe preșul ăla să văd acolo dacă e... Băga mea și hai de m-am speriat. Bă, n-am văzut nimic pe aici. Bă, dar ce m-am speriat. Unde era, mă? Era acolo? Era după colț, mă. Era după colț, frate, era... Bă, eu nu văd nicio anomalie, mâncați. Păi nici eu n-am văzut, că asta am făcut, m-am dus să mă uit, da. Mamă, dar ce m-am speriat, chiar m-am speriat de aici, nebun. Ce dracu, îi dau în jos. Bă, băga mea și... Dacă era lumina aia anomalie, dar de fapt, și la ălalt a fost etajul diferit. La 4 când a fost. Și n-a fost anomalie. Păi tu crezi că mai țin minte ce am citit pe foile alea? Uite, mă, 3. Îi vezi, bă, că a fost bine. Uite, acum iar e, vezi că sunt diferite? Deci nu contează, Sunt da. diferiți pereții? Da, acum... Asta este aici. Bă, până... Ce pula mea cu aia? Mi s-a părut că văd ceva în față aici, mă. Deci astea la fel. Aici e jegos. Bă, ziarul ăsta era aici? Stai, mă, că eu sunt departe de tine, nu te văd. Unde ești? Astea, da, mă, astea erau pe aici, jigurile. Și ziarul ăsta așa? Da. Sau de ceva, bă? S-aude bubuie. A, tu te auzi. Tu te auzi când mergi. Astea aici. Se auzea ție pașii, cred. Nu e, bă, nicio anomalie. Mergem, ia să 2. Mamă. Ar fi culmea, era șmecher să fie 1, știi ce zic? Că îi dădeam direct anomalie. Da, Zici da. direct, am mers lipsă mai mult. Mamă, dar ce, nu știu, e așa un sunet de fundal, așa, de mă ia capul, ești nebun. Da, da.
Bă, ca... Mamă, mi-a sărit și țigara din mână, băga. Mamă, cred că vine pe partea aia. Mă bag în dulap. Stai să termin țigara. Stai să termin țigara. Stai că mă mai... Mamă. Îl aud, e în dreapta mea, la dulap. Băgați aici. Ia uite, la televizor. Băga-mi și... Bă, a venit după mine în dulap, ești nebun la... Sunt Bă, da. toți morți în gât. Dar n-am ce să fac, mă. Hai că Trebuie mai am o flegmă. N-am ce să despre fac, n-am ce să fac, că n-am de la. N-are mă nimic. Bă, dar cum dracu, că ăsta a venit Dar pe mă uit aici. și eu pe aici și zic, mă uit și eu pe aici. Ăsta a venit pe aici pe lângă tine. Dar eu prima oară îl văzusem lângă mine. Uite-l, vezi că e aici, vezi că e aici, frate, la coșul de gunoi. La coșul de gunoi, la sacul de gunoi. Vezi că treci pe lângă el, băga mea și fugi. Ne vedem la lift, îi dai că nu sunt alea, nu e nimica. Eu n-am văzut nimic. E muit acolo, futul. Da, mă, da, nici nu-l vezi, dă-l morțile. Eu m-am dus așa să văd dacă e anomalie și a început ăla să fugă. Ia după- vezi, 1. Bă, ăsta e finalul, Cred ce că facem? putem să ieșim, mă. Păi, ce-i cu ăsta pe jos? De ce nu pot să... Cred că eu nu pot să deschid, bă, că-s fantom. E șotron pe jos? Dă-l dracu, ia du-te aici la ușă, vino aici la ușă, ia vezi, poți să deschizi ușa? Aaaa. Nu e. Și? Adică ce anomalie? Stai așa. Mă uit să văd ce mai e pe aici. Păi dacă o iau așa, sunt anomalii toate, ești nebun că nu-i nimic, cum era? Păi da. Păi și cum adică, ai văzut că am avut acolo o anomalie, gen când am deschis ușii. Da. Păi ar trebui să-i dai, nu știu, ori în sus, ori în jos, că ar fi anomalie asta, gen. Păi Nu? e anomalie și dau sus, nu? Dă-i sus. Că am găsit anomalie. Hai, vedem ce-o fi. Mă, dacă mă dă de la... Uite-mi, Toți morți în gât. Deci trebuie să-i dai jos. da. Păi nu, păi... Da, nu înțeleg. Păi noi am găsit anomalie și aici a zis că băgați aia și... Mamă. Nu mai, frate, că m-a luat capul, ești nebun? Pe Hai bune mă să zic. mai încercăm și altul.